ziua! Mă numesc Irina Maria, sunt din Sadova. Câmpul în care ne aflăm este înființat acum 2 ani de zile. Deci, ne aflăm într-o plantație tânără. Specia pe care o cultivăm este spectaculoasă prin dimensiune și parfum. Cea mai mare probă de rezistență a fost să o aclimatizăm. Dar am reușit. Ăsta e un pui de 2 ani, deci merge. Pasul următor este să verificăm calitatea și cantitatea uleiului esențial pe care îl poate produce pământul de Bucovina. În afară de planta asta spectaculoasă, îmi doresc foarte mult să spun că n-aș fi reușit nimic dacă nu aveam lângă mine o mână de oameni atenți, responsabili, care întotdeauna m-au încurajat și au crezut în ideea asta oarecum nepotrivită pentru zonă. Oamenii care mi-au fost alături de la început, sunt părinții mei, care mi-au dat pământ. E o mână de femei din Sadova care au venit să mă ajute la prășit, la cules, la cărat. Au venit în primul rând din curiozitate și apoi după ce au văzut că chiar e de muncă și nu e o glumă, au venit, cred că din admirație. Și vin în continuare. Întotdeauna am spus că pământul ăsta nu e al meu, nu e nici al tău, e al nostru. Și trebuie să ne bucurăm în mod egal de ce ne oferă natura. Dacă reușim să adaptăm natura la nevoile noastre, suntem foarte câștigați. Lavanda e bună pentru calmare, destresare, liniște. Și pentru că am trecut printr-o perioadă critică a sănătății generale, asta vine ca un balsam. E bine să ne bucurăm de tot ce ne oferă natura. Trebuie de încercat. Mi-a plăcut întotdeauna parfumul și starea pe care ți-o induce. Mi-am pus niște tufe de lavandă acasă, pe alei. Și cel mai tare mă distra când o tundeam, o curățam, stăteam acolo în genunchi ori în șir și parcă n-aveam nicio problemă. Zic, wow, eu chiar muncesc în genunchi, ce fain. Și nu mă stresează nimeni. Aș putea să fac ceva mai mult? Oare nu s-ar putea trăi mai bine? Oare n-ar putea să miroase frumos? E o muncă intensă, de primăvară de vreme până toamnă târziu. Mă bazez în continuare pe comunitate în sensul că vreau să procesez de la început până la sfârșit aici. Din lavandă, cel mai prețios produs este uleiul esențial. Uleiul de lavandă conține cel puțin 24 de microelemente despre care noi nu știm, dar până ca să ajungem la cel mai valoros produs al ei, trebuie să ne gândim că ea ne oferă buchete. Din buchete putem să facem săculeți parfumați. În fiecare floare din asta, când se usucă, se strânge ca săcărica. Uite, bobițele astea uscate și le punem în săculeți pe care îi folosim ca să parfumăm dulapurile, împrospătăm aerul în mașină, să ne punem pe noptieră. Avem un somn liniștitor. În afară de săculeți, din apa de lavandă și uleiul esențial, se face o combinație deosebită și putem produce săpunuri. Dacă ești suficient de inspirat, găsești rețetele potrivite, le adaptezi cererii, le adaptezi puterii de muncă și de înțelegere a comunității tale, câștigi și tu, câștigă și comunitatea. Ar gândi unii, dacă aș culege-o și aș duce-o undeva. Dar de ce să o duc? Noi avem nevoie de asta aici. Noi avem nevoie de lucru, noi avem nevoie de bani. De ce să se bucure alții de munca noastră? Hai să ne bucurăm noi. Eu am venit și am făcut plantația la doamna Niga Irina și am fost unul dintre cei mai pesimiști oameni când am auzit de lavandă în Bucovina. A fost șocant pentru mine, pentru că eu pe pepinieră știu foarte bine că este o plantă mediteraneană de climat dulce și nici de cum de un climat aspru. Am încercat să o conving să oprească, e o nebunie. Din fericire a fost un inginer care a adaptat planta în România și spre surprinderea mea am ajuns să o culeg în România. Pentru mine, grație la cineva care a gândit chestia asta. Super bun, foarte bun. Și dezinfectant, dacă ai ceva bubițe, înțepături de insecte, deci și dezinfectant, da. Deci eu am văzut de propria piele că ajută. Și spun, activitatea e nouă, foarte nouă pentru noi, dar ne încântă. Sigur că da, e multă muncă de stat îndoit, de cultura asta de lavandă pe care trebuie să o îngrijim, dar e un trebuie cu drag. Nu îmi trebuie forțat și obligat. Să ai plăcere. Da, îmi face plăcere, ne încântă, ne-i drag.
Doar să o îngrijim, să o tundem, să o curățăm, de buruiem și 30 de ani ea va fi aici, pe terenul ăsta. Să primească toată lumea ce îmi doresc și eu. Liniște, prosperitate, calm. Vreau pentru toți ce vreau și pentru mine. Că dacă suntem plânsi și buni, trăim mai bine. Toată munca pe care noi acum o facem este ca să avem produse pentru anul viitor când vă așteptăm la noi. Tipul ăsta de activitate necesită foarte multă răbdare. Avem nevoie să o recoltăm cu grijă, un an de zile, și apoi să o procesăm. Încă jumătate de an. De e nevoie de răbdare, vă aștept cu mare drag în vara următoare la noi la satul. Ca să luați o gură de aer proaspăt, îmbietor cu brad și lavandă.